Dragii mei, dă slavă Dumnezeu că din nou suntem împreună în această capelă militare a pompierilor de la Buzău, împreună oficiind Sfânta și Dumnezeiască liturghie în această săptămână, când începe o nouă perioadă liturgică. Anul bisericesc se împarte în trei. Una din aceste trei perioade este perioada triodului, care a început de duminica trecută, care durează 10 săptămâni și care culminează cu Sfintele Paști. Aceste primele 4 duminici sau săptămâni sunt săptămâni de pregătire sufletească pentru a ne pregăti pentru postul cel mare al Sfintelor Paști. Duminica trecută în calendar s-a făcut pomenirea unei duminici cu care începe triodul, Duminica Vameșului și Fariseului. În această Evanghelie relatează că într-o zi au venit la templu, cum ar fi o catedrală, 2 persoane și sunt identificate. Unul este fariseu, membru a unui partid din vremea aceea religios, și altul era un vameș, funcționar public. Și ei au venit și ei la templu, ca oricine chiar dintre noi, că avem nevoie de această legătură cu Dumnezeu, să ne încărcăm sufletele. Și spune așa Evanghelia de duminica trecută, că fariseul a venit în față și a dat din coate și a făcut loc și a venit în mijlocul templului și el, în loc să se roage, Doamne, iartă-mi păcatele, că sunt păcătos, am greșit, a început să se laude cu faptele sale. Ce a făcut el? Și a spus că postește de 2 ori pe săptămână, că dă zeciuială, că dă toate dările la stat și alte fapte care le făcea el. Ca și când Dumnezeu n-ar ști ce face el. Iar acel vameș funcționar public, care știa ca vameș că a greșit la cântar, l-a dat restul, că lua poate mai mult decât se cuvenea, și știind că biserica e un loc tare sfânt, nu poți veni oricum, de la intrare acolo a rămas și o zis așa: Dumnezeu, milostivi mie păcătos, adică ai milă de mine păcătosul. Și apoi Evanghelia, care e foarte scurtă, se încheie cu acest mesaj. Și acesta, adică vameșul, cel de la ușă, s-a întors acasă mai îndreptat, adică mai liniștit, mai bucuros, mai împăcat cu Dumnezeu decât acel fariseu care se lăuda cu faptele lui, pe care nu le făcea din toată inima, ci formal să fie văzut și lăudat de oameni. Duminica aceasta, peste câteva zile care vine, este Duminica Fiul Risipitor, o Evanghelie care relatează o pildă. Un tată avea 2 fii, unul mai mare, unul mai mic, și într-o zi cel mic se duce la tată: tată, dă-mi ce mi se cuvine, dreptul, moștenirea, că vreau să plec în străinătate. Și tatălui a încercat: nu-i bine să pleci în străinătate, te înstrăinezi, n-ai stabilitate, nu, că eu vreau să plec. Și tatăl respectă libertatea și el pleacă în străinătate cu averea, o mare parte din moștenire primită de la tatăl. Și în străinătate nu s-a dus să investească, să facă el o afacere bună, prosperă, ci s-a dus să se distreze. Și dacă nu muncești și cheltuiești bani, într-o zi se termină. Și într-o zi s-a terminat și la el. Avea mulți prieteni, prietenii vin atunci când le dai de băut, de mâncat. Și s-a trezit într-o zi că nu mai are bani deloc, prietenii l-au abandonat, într-o țară străină, nimeni nu l-a angajat ca să lucreze. Și abia cu greu găsește la o crescătorie de porci, îl angajează cu o condiție, atenție, să nu cumva să mănânci de mâncarea porcilor. Era o foamete mare în vremea aceea și atunci el își revine: eu, fiu de împărat, ce am ajuns eu, un sclav în străinătate,
sărac, n-am ce mânca, ce bine o duc oamenii care lucrează la tata. Și atunci el se căiește de modul acesta de viață înstrăinat, de familie, de țară și se întoarce acasă. Și tata, în loc să-l mustre, plecat de atâta vreme, dat dispărut, l-a primit, l-a iertat, i-a pus și inel în mână, l-a pus la masa bucuriei. Iată, dragii mei, acela putem fi chiar noi. Un fiu risipitor care ne risipim darurile, binecuvântat Dumnezeu, ne înstrăinăm, plecăm, nu trebuie să plecăm în străinătate, ci putem chiar în țara noastră să fim străini chiar de propria familie, de biserică, de tot ceea ce este bun și frumos în țara noastră. Totul este ca să ne întoarcem, totul este să ne împăcăm cu Dumnezeu. Aceasta a doua duminică, a treia duminică, o să vedeți dumneavoastră, este înfricoșata judecată a lui Dumnezeu, așa cum dumneavoastră ați făcut acum marți o evaluare a tot ceea ce ați făcut timp de un an în cadrul ISU, Inspectoratul Situației de Urgență Renul Parc la Buzău, și mi-a plăcut tare mult și prezența, și raportul în sine, și activitățile toate pe care le-ați făcut dumneavoastră, plusurile dumneavoastră, poate și minusuri, că toți avem și minusuri uneori așa, dar a fost un proces de evaluare făcut așa ca la carte. La fel se va întâmpla cu noi în fața judecății toate faptele noastre, care le facem în public sau personal. Credem că nu le știe nimeni, Dumnezeu le înregistrează pe toate. Și la judecata de la sfârșitul lumii se face această evaluare la fiecare în parte și după aceea și colectiv vor fi judecate popoarele toate după semințiile lor în fața lui Dumnezeu. Și apoi urmează a patra duminică din această perioadă pregătitoare înainte de Paște,